organizat această excursie și care sunt impresiile cu privire la aceasta? Ambiția mea, odată cu venirea mea în această școală, a fost să revigorez elevul pentru istorie și să revalorific personalitatea patronului spiritual. Am anticipat chiar de anul trecut că în 2007 avem o comemorare 130 de ani, respectiv 180 de ani de la nașterea, 130 de ani de la moartea lui Alexandru Papiu Ilarian și sigur am făcut un program de activități educative extracurriculare, dintre care în primul și în primul rând a fost această excursie care urmărea să adune informații și să stabilească legături între sălăjeni, între Maramureșeni și, sigur, între simienii care i-au primit osemintele patronului nostru spiritual. Așadar, aceasta a fost ideea. Până la urmă, datorită conducerii școlii, cu această ocazie le mulțumesc pentru turnura pe care au dat-o excursiei, anunțată inițial ca și o excursie istorică, și anume faptul că s-au gândit să le dea ocazia premianților din școala noastră să fie mesagerii spirituali ai sălăjenilor la întâlnirea cu maramureșenii și sibienii. A fost vorba de un grup format din 24 de elevi, din toate clasele, premianți locul 1 și 2 la faza județeană și faza națională. Deci am avut ocazia să îi cunosc mai bine pe acești copii și tineri reprezentativi ai școlii noastre. Ne-am bucurat efectiv de locurile în care am fost. Emoția momentelor deosebite a fost copleșitoare. În mod deosebit remarc momentul în care am ajuns în satul natal al lui Api și sigur acum mă simt obligată să fac precizarea că Alexandru Papiu Ilarian s-a născut în Sălaj, dar la 5 ani s-a mutat cu familia în comuna Budiu de Câmpieri din județul Mureș. Cu alte cuvinte, noi, sălăjenii, i-am îngrijit primii ani din viață, iar mureșenii au fost cei care i-au consolidat pașii. De altfel, prima parte a școlii a făcut-o în satul natal. Să revin la emoția momentului, într-adevăr, în școala din comuna Papiu Ilarian a așteptat întregul colectiv de profesori, a fost deosebit, am avut ocazia să vorbim, să ne împărtășim emoțiile cu copiii, cu dascălii și sigur am avut plăcerea de a nota în Carta de Onoare a școlii, eu și elevii care ne-au însoțit. N-aș vrea să insist foarte mult decât că drumul nostru a continuat spre Sibiu. A fost o adevărată peripeție până am găsit mormântul, ne-am plimbat prin un cimitir, să fi văzut acolo elevii cum fiecare și-a luat o zonă să caute unde este îngropat Api, până la urmă am ajuns la concluzia că totuși este în altă parte, cineva ne-a luminat și a apărut soarele la orizontul cunoașterii noastre. La ora 3:30 am ajuns în curtea bisericii dintre brazi, unde, într-adevăr, își are somnul de veci Alexandru Papiu Ilarian. Ce aș vrea să mai remarc este faptul că mormântul său este flancat de alți doi patrioți care au clădit România Mare. Este vorba de Alexandru Vaida Voievod și Alexandru Șterga Șuruțiu, un român care a activat în secolul XVIII. Sigur că aș fi multe de spus. Mă bucur că am avut ocazia să fiu alături de elevi, să ne împărtășim emoțiile. Mă bucur că am deschis
cu această ocazie seria excursiilor comemorative și sper ca în viitor să putem să organizăm măcar așa la 5 ani câte o excursie de genul acesta, cu ocazia excursiei să avem grijă de mormântul patronului nostru spiritual. Vă mulțumesc foarte mult. Domn profesor, vă rog frumos să ne spuneți cu ce scop ați organizat această excursie și care sunt impresiile cu referire la aceasta. Excursia a fost organizată de către Colegiul Tehnic Alessandru Papiu Ilarian, participând fiind elevii claselor 9-12 și șam olimpici în anul școlar 2006-2007. Au fost organizate cu scopul de a comemora momentele principale din viața marelui nostru om și patron spiritual Alessandru Papiu Ilarian. Astfel am vizitat comuna Alessandru Papiu Ilarian, unde acesta a trăit o parte din viața sa. Am vizitat acolo școala care poartă numele său, unde am fost întâmpinați de către directorul acestei instituții. Am fost apoi în localitatea Sibiu, unde, pe lângă anumite monumente de cultură care le-am vizitat, am depus o coroană de flori la mormântul acestuia, am păstrat un moment de reculegere și am rostit cu toții o rugăciune, fiind foarte impresionați de acest lucru. Consider că această excursie și-a atins scopul său principal și acela de a retrăi și de a comemora momentul morții marelui nostru patron spiritual, Alessandru Papiu Ilarian. Vă mulțumim mult, domn profesor, pentru informații. Iar eu le-am alături de mine pe două dintre elevele care au fost în excursie, de la care vom afla alte informații. Vreau să-mi spui cum ți s-a părut orașul Sibiu. Este într-adevăr o capitală culturală europeană? Într-adevăr, Sibiu este un oraș foarte frumos, interesant, unde noi am vizitat Piața Sfatului, Piața Mare, Piața Mică, am vizitat Biserica Evanghelică, Muzeul Brukenthal. Deci, într-adevăr, este un oraș populat, cu oameni civilizați, care denotă faptul că cultura, într-adevăr, este istorică. Am înțeles că ați făcut o vizită la Școala Generală din Comuna Alessandru Papiu Ilarian. Vreau să-mi spuneți cum ați fost primit de către directorul școlii, ce informații v-a dat acesta și dacă ați aflat informații despre cum este comemorat Alessandru Papiu Ilarian, exact. Da, într-adevăr am fost la o școală generală din Comuna Alessandru Papiu Ilarian, unde a fost foarte bine primit de către directorul școlii. Domnul director ne-a făcut cadou 3 cărți care nu se află nici în Biblioteca Academiei Române, erau publicate de ei. Prin acest lucru îl comemorează astfel pe Alessandru Papiu Ilarian. Ei au produs și câteva reviste, au scris și îl comemorează, duc coroane la mormânt în fiecare an. Am fost și noi la mormânt și am dus o coroană, am înălțat o rugăciune și am păstrat un moment de reculegere pentru el. Și cam ce stare de spirit v-a creat această excursie și care a fost momentul cel mai emoționant pe care l-ați trăit? Bineînțeles că această excursie a presupus o încărcătură spirituală foarte mare, în contextul în care ea s-a făcut în omagiul lui Alessandru Papiu Ilarian, patronul nostru spiritual. Iată că am reușit să vizităm și Sibiul, locul unde a învățat acest om al culturii, acest cărturar, ceea ce ne-a făcut să simțim că trăim într-o țară de valoare, suntem niște oameni valoroși. Totodată, cel mai important moment a fost depunerea unei coroane de flori la cimitirul Turnișor din Sibiu, unde am ținut un moment de reculegere și totodată a fost un moment de o mare încărcătură spirituală datorită faptului că am avut posibilitatea să vedem locul unde a murit acest om și faptul că este îngropat alături de alți mari oameni ai istoriei, precum Alexandru Vaida Voievod. Și iată că liceul nostru poartă numele unui om care a participat la formarea istoriei poporului român. Eu vă mulțumesc mult, fetele, pentru informații.
A fost foarte important pentru elevii noștri să observe îndeaproape cursul vieții patronului nostru spiritual și locurile asupra cărora, în mod inevitabil, personalitatea Alexandru Papiu Ilarian și-a lăsat amprenta.